Noi am trăit un debut al Marinei Române care este prinsă literar în cartea lui Ionescu Johnson, care a trăit, a ajuns, mi se pare, chiar contraamiral, având el o relație bună cu regina Elisabeta la Balcic, care avea o navă, care era un tip, băiat de învățător sau așa ceva, din Moldova, care a fost comandant de cursă lungă, începând din anii 30, începutul anilor 30. A fost după aia unul din cei care a condus serviciul naval român, care a exploatat comercial și care are în 2 volume o lucrare care se găsește în biblioteci și care e o lucrare fundamentală pentru oricine vrea să înțeleagă ce a fost flota comercială română până la război. Pe această tradiție emergentă a marinăriei românești, care se bazează foarte mult pe caracterul extrem de versatil al românului, extrem de adaptabil. Deci românii au fost foarte buni marinari, pentru că marina a însemnat o inventivitate, o adaptare la condiții extrem de diversificate, schimbătoare. Cartea lui Ionescu Johnson, cred că Însemnările unui marinar, rămâne o carte fundamentală nesemnalată de istoriografia literară marinărească. Nesemnalată. Sigur că a fost după aia Liga Navală Română, care a avut mai degrabă un caracter festivist și de promovare a unor personalități militare și a unor fenomene mai mult sau mai puțin protocolare, decât de viața de zi cu zi a flotei comerciale române. Unde a prins 3 volume ale ligii flota română de război în al 2-lea război mondial. Foarte bine scrise. Deși atacul asupra Constanței, cea mai completă până acum relatare e a mea, care am prins sursele rusești, care erau ignorate și care acum se completează cu descoperirea unui submarin clasa Știuca în apropierea Constanței, care se pare că a fost scufundat cu acea ocazie, când rușii au avut impresia că sunt atacați de submarinele române și și-au scufundat un submarin propriu, care știu că este exact aia care a scufundat nava veche, abandonată în Marea Neagră, căreia nu i s-a permis intrarea în Constantinopol cu evrei și care a fost scoasă când a plecat în drum. Era amiralul Necula, pe care eu am fost coleg cu fiica sa, care pe vremea aia era sublocotenent de marină. Lumea e mică. Câteva mese, Da. Da. Gheorghe. Da, splendid. Focalizarea. Da. Și după care rușii, când au ocupat România, au fost foarte atenți la stârpirea unor categorii profesionale militare.
În cadrul acestor categorii profesionale militare, primii care au fost stârpiți au fost vânătorii de munte. A doua categorie a fost marina. Și marinarii au fost obligați să ducă vasele militare, mult după 23 august, în portul Odessa, unde au fost arestați și trimiși la Oranchi, în lagăr, din care foarte mulți nu s-au întors. După aia, se găseau pe la valul lui Traian la Constanța câte 1, 2 morți și așa mai departe. Sigur că a jucat un rol și faptul că amiralul Horia Măcelariu a fost implicat în o mișcare de rezistență reală din 47. A și murit în pușcărie. A fost și ghinionul. Deci că după 23 august, când a intrat un transport rusesc cu trupe și care au zis românii că le escortează și rușii n-au acceptat, a fost torpilat de nemți. Nemții se retrăseseră spre Varna. S-au retras în condiții foarte dure pentru că era furtună pe 23-24 august. Au murit vreo 200-400 de oameni, câteva sute. De asta era monumentul, care țin minte eu, la Constanța, un obelisc în marmură neagră, ușor pichetată în alb, cu înscriere în rusește pentru cei morți, marinarii sovietici morți. Erau cei de pe Moscova, distrugătorul de clasă grea Moscova odată, și erau cei de pe acest transport, câteva sute, care nu au fost salvați. Fapt e că marina militară românească, care era bine pregătită, a fost un obiectiv care i-a deranjat pe sovietici și care i-a anihilat. Când a reînceput refacerea marinei, atunci a fost luat și Costăchescu, comandantul de pe Delfino, Bibi, pe care eu l-am cunoscut bine. Da. Am zis că era am făcut la matematică. Da, am făcut meditații la matematică. Era mic cu tata. Și tot îmi spunea, eu cu medicina ta o să ajungi la țară. Uite, n-am făcut o zi de țară. Care Bibi a sfârșit-o prost, începuse să bea. Asta e boala marina. Da, începuse să bea. Alcoolul și marinarul român este o temă cu totul particulară și este foarte interesant, sigur, că alcoolul poate fi legat de marinăria în condițiile în care nu aveai telecomunicațiile de astăzi. Deci marinăria pe care am trăit-o și eu când am navigat în tinerețe era o ruptură totală de ai tăi și angoasa că s-a întâmplat ceva și când vii, recoltezi, cum să spun eu, strângi morții și nenorocirile. Da. Chestie în care alcoolul era anxiolitic. Știți, deci eu vă spun din propria experiență. Am trăit pe propria piele expresia și lumea am dat în darobeții. Ce înseamnă să dai în darobeții? Am avut o manevră grea. Nu mă întrebați, nu pot să o deschid de ce a fost grea. Poate că a fost mai frântă, a fost mai de lungă durată, poate că a fost vântul mai puternic. A fost grea, deci am coborât de pe comandă obosit, cu toate că dormisem. Deci nu știu, am avut așa o stare de asta obosit, stresat, nu puteam, nu pot să... Eram la Seattle și era frig. Zic, ia să mă înghețasem de fapt afară. Zic, ia să beau un whisky mic. Mi-am pus pe fundul paharului pahare de whisky, atât. Eu nu beau tărie, dar nu beau... Da.
ca rușii, o Da. plată așa, beau puțin în gust. A fost prima dată când am băut tot fundul de pahar, mi-a mai pus a doua oară, dublu față de cât a fost, deci să zicem în total am băut până într-o 100 de grame, dar într-un timp foarte scurt. E, știți că m-am relaxat. Da. Deci eu n-am luat niciodată droguri, n-am încercat. Unii anesteziști au această, lucrând cu morfinice. Dar, odată am făcut un frison. Dădeam anestezie, era în privat, era frig. Cred că aveam și am o infecție renală cronică, frison. Și mi-am pus perfalganul. Perfalganul este un antiinflamator perfuzabil. Au reușit să-i modifice pH-ul, deci să fie perfuzabil. Dom'le, senzația de încălzire, de liniștire, în timpul acestui frison, m-am gândit că așa trebuie să se simtă ăia de iau droguri. O senzație de fericire, de liniștire, Care nu pot fi descrisă. care nu poate fi descrisă. Revenim la marinărie. Deci marinăria românească poate fi discutată de-abia după alipirea Dobrogei. Până atunci a existat o marinărie românească, probabil, legată de Nistru, de cetățile de pe Nistru, care au fost extrem de importante până și ungurii au ajuns în secolul XVI, nu? Chilia, Cetatea Albă și așa mai departe, dar din secolul XVI, țările române au avut numai navigație pe râuri interioare. Deci și Prutul și Siretul erau navigabile. Practic, Navigabile să o facem pe Andrei să înțeleagă. Intrau... navigabile, deci Da. nu erau șosele și Da, intrau și de se cu circula. un pescaj nu mai mare de 2 metri, 1 metru jumate. de 1,5 fiecare. metru și mai ales plutele. Da, Pentru că țările române erau mari exportatoare de lemn. S-ar părea că numele Galațiului este dat de la... Numele Galațiului este un nume celtic. Există o carte a lui Cartianu, a lui Madame Cartianu, Urme celtice în România. Celții s-au întins până aici, s-au întins și în Asia Mică. Galata din Anatolia este tot o denumire celtică. Le-am înțeles că grecii le-au dat pentru că ei denumeau Galate... Nu. Erau, Avem Galați în Basarabia de Nord, avem Galați în Transilvania. Deci dacă vă uitați, Galați ca toponim este răspândit, mult mai răspândit decât pare, și este în bună parte celtic. Deși sunt multe variante privind toponimia Galațiului. Deci, România capătă Dobrogea, unde Constanța este un sat de pescari. de pescari, care fusese ușor dezvoltat de către englezi, care erau băgați destul de tare în Imperiul Otoman, și unde, pe Valea Carasu, între Cernavodă și Constanța, un sat, s-a făcut o cale ferată pentru transportul grânelor. Pentru că tot englezii au fost cei la originea Comisiei Europene a Dunării și a controlului Sulinei, și atunci s-a construit o improvizație de port la Constanța. La Constanța, unde am copilărit, era de fapt un sat cu câteva case unde erau tătari și greci comercianți, puțini, sat.
abandonat. Sunt niște stampe. Și de altfel, românii nu puteau să navige, pentru că până la pacea de la Adrianopole, navigația pe Marea Neagră era un monopol strict turcesc. Din această cauză, nici austriecii, care au folosit axa Dunării și și-au făcut la Galați consulat, tocmai datorită importanței Dunării pentru comerțul cu Persia, nu au ieșit decât la jumătate, deci prin anii 30-40, spre Marea Neagră. 1800. 1800, sigur că da, pacea de la Adrianopole. Ca atare, crearea flotei românești a fost o realizare a României moderne sub Carol I. Dacă vreți să scrieți despre flota românească, nu puteți să o faceți fără să citiți pe Ionescu Johnson. Am notat. Cum să spun, este o carte cu o valoare literară și cu o plasticitate, cu o înțelegere a fenomenului și cu o plasticitate deosebită a redării. După care a venit epoca anilor 30. România era exportatoare de cereale, nu atât de mult pe cât se spune că era grânarul Europei. Poate o fi fost grânar înainte de epoca modernă, sub Imperiul Otoman. Că, cum să spun eu, era grânar în sensul că era obligată să vândă numai turcilor, de-aia a apărut porumbul în România. Că turcii nu erau interesați în porumb. Era o formă de evaziune de la obligații de cultivare. A apărut hiatusul ăsta post-belic, după care a fost un proces extrem de interesant și paralel de refacere a flotei comerciale românești, a industrializării României și a construcțiilor navale. Și în materie de construcții navale s-au realizat lucruri cu totul deosebite. Da, scuze că întrerup. De ce știți atât de multe despre marinărie și de ce ați scris? Sau de ce scrieți despre marinărie? Că asta am Deci folosit. eu am copilărit la Constanța, de la vârsta de 4 ani, când la Constanța s-a creat facultatea de piscicultură, unde tatăl meu a fost unul din fondatorii pescuitului industrial românesc. Până atunci a predase la Institutul Agronomic, care ținea chestia asta. Și după vreo 4 ani, această facultate a fost mutată la Galați. Așa am ajuns la Galați. În cadrul facultății de chimie alimentară era și pescuit, piscicultură. Noi însă, eu și mama mea și fratele meu Ceamăr, am rămas la Constanța pentru că tatăl meu trebuia să fie dat în fiecare an afară pentru origine socială. Până în 64, când a venit Ceaușescu. De-aia tata față de Ceaușescu avea o atitudine împărțită. Dom'le, zice, când a venit ăsta, deși sigur că Ceaușescu a venit pe o premiză creată tot de Dej. M-au lăsat în pace. Era în fiecare an pe listă, dar era un specialist într-un domeniu îngust, unde nu existau oameni formați, un tip care și bun cunoscător de limbi, chestie care l-a salvat și în timpul războiului, că a lucrat fiind ofițer de tancuri la biroul 2, că știa foarte bine și nemțește și rusește și englezește și urmărea
România era complet ruptă de știri, mai ales după 23 august. Deci rușii nu aveau informații și Marea Unitate nu avea informații ce se întâmplă în real. În fine, cum a scăpat, era profesorul Cărăușu, un mare hidrobiolog, cel care a înființat stațiunea de la Agigea. A înființat-o, a preluat-o, că Borcea a înființat-o. Și cu Borcea e interesant, cum a murit și cum a trăit. Și care, la un moment dat, au venit tovarăși, era academician Cărăușu, dar și academician, trebuie să-l schimbăm pe Bacalbașa, că e băiat de moșier. Zice, da, sigur, trebuie schimbat în situația asta, dar singurul care îi poate ține locul e cu tare fiind legionar. Și atunci au zis să ia, dom'le, mai bine un băiat de moșier decât un legionar. Și așa a scăpat Între două orele, până în 64, când a scăpat, fără să știe că profesorul Cărăușu era unul din bunii prieteni al lui tata. Da? Și, deci, de la 4 ani, probabil că aș fi făcut marinărie și nu medicină. Că medicină cum am făcut? Dom'le, maică-mea era cu aceeași situație socială. Dar pe maică-mea, fiind doctor, au lăsat-o în pace cu ce a fost taică-tu. Sigur, nu n-a făcut carieră. Era fost șef de secție, atât. Nu. Da. Nu o hăituiau, pe cât în învățământul superior te hăituiau. Și am zis, dom'le, asta e o meserie foarte bună pentru sistemul ăsta de borfaș numit comunism. Așa am și călătorit, cum am plecat eu pe mare. Lucram aici. Și a făcut nevasta colonelului Zagoneanu, care era șeful securității, o pancreatită. Eu pe vremea aia făceam navetă și am fost 3 zile la rând de gardă și am scos-o. După care am căpătat dreptul de ieșire. Îi cunoșteam pe cei de la Constanța, colegul meu anestezist de la Spitalul Portului vrea să plece, dar nu avea cine să-i țină locul, că era singurul anestezist și atunci în concediu mergeam și locuiam în spital, dădeam anestezie, plecam pe mare, detașat. Deci, improvizații dificile, colaje. Eu am fost specialist în colaje. Poate că, mă scuzați că întreb, ăsta este un punct interesant, că v-a întrebat cum ați scris despre marinărie și dragostea despre marinărie. Deci dragostea mea pentru mare a fost reală. Și, domnule, e foarte interesant că toți văd marea ca pe o deschidere. Eu, în copilărie la Constanța, am trăit-o ca pe o finitudine, ca pe o închidere liniștitoare într-o lume neliniștitoare. Deci pentru mine, mă rog, e teoria peisajului. Blaga a preluat de la nemți tipul psihologic a poporului cu spațiu ondulat și cu peisajul. Cred că de la Ratzel a preluat. Ratzel fiind unul din foarte importanții antropogeografi, poate fondatorul antropogeografiei pe plan mondial. Și pentru mine, probabil că aș fi făcut marinărie, dar pe vremea aia intrarea mea la liceu s-a făcut în ciuda dispoziției date de primul secretar, că niciun copil de intelectual nu trebuie să intre la liceu minte cel bătrân, dar dispoziție orală, pe care niște oameni curajoși, de care nu se vorbește, n-au respectat-o. Și la medicină am intrat cu numerus clausus. Deci, ca să fac marinărie pe vremea aia, nici nu se punea problemă. Da, erați ratat din start. Din start. Pentru că nu vă dădea avizul. Da. Atunci, la vremea aia, nu vă dădea avizul. Nu, nici vorbă. Da. Iar, cum să spun, o soartă a cifrelor. Am auzit pe unul care a terminat matematica, foarte bun ca elev, ca student, de ăsta care lucra toată ziua, și după ce a terminat matematica, a făcut facultate de teologie. Da. Și cum zice, băi, dar de la matematică la teologie, și că după ce vezi cifrele, nu poți să crezi că nu există Dumnezeu. Da. Da. Sigur că da.
Ăsta a fost un tip căruia i s-a deschis o vocație printr-o fereastră atipică. Da. Deci, Așa și dumneavoastră, cred că drumul a fost trasat spre marinărie, dar în mod indirect. da, în mod indirect, și trăia marinăria asta la modul plenar. Deci, dacă a citit cărțile, ați înțeles. Am citit, da. Păi asta Cum? i-am spus lui Radu, n-am citit nimic de astăzi de medicină. Da. Poate că nici n-aș înțelege. Da. Dar de marinărie am spus până acum, din câte citesc eu de la Radu Tudoran încoace, cu toate părțile de sus, bine, aia e o poveste. Da. Deci tot ce am citit, cărți de astea, gen jurnal, pentru că mulți au făcut... Deci Radu Tudoran a mai scris o carte, al 82-lea. Al 82-lea era, el a fost pe unul din cele două pescadoare mari, două erau, Galați și Brăila, construite în Japonia, cu echipaj foarte mare și care erau și uzine simultan, deci erau de prelucrare. Și el a făcut ceea ce eu, pentru mine, a fost marea dificultate în a scrie taci și notă. A dat în gât. Deci eu nu am fost un străin care am trăit printre ăia ca să-i dau în gât. A scris inocența lui, i-a dat în gând niște oameni nevinovați, probabil, că asta... Nu inocența, Sau rinocerismul. Deci el nu era un inocent. El era un tip care halea la comandant. Ce halea și după aia a zis cum echipajul mânca prost și comandantul mânca foarte bine, el participând la aceste festine. Fapt e că ăsta a făcut ceva cardiac comandantul după. El a făcut o delațiune. Vezi, Radule? Radu a fost cu mine voia și a filmat foarte mult. Și asta e povestea. Da. Nu poți să faci nimic ca virgulă comandant, pentru că toată lumea se uită la tine. Da. Am luat o dată înghețată, când nu era rația de înghețată, Da. zic, este prima dată de când sunt comand, dar pentru că ești un musafir la bord. Da. Deci niciodată n-am cerut nimănui, niciunui bucătar să-mi pună altceva în farfurie. Am întrebat ce la masă. Asta și asta, îmi dai asta. Eu mai în glumă, mai serios, bine, serios pentru mine, că nu poți să faci glume pentru că sunt răstălmăcite. Da. Și uite ce a zis comandantul, știți cum e, orice ai Da. face, tot rău este. Da. Sunt două porții la masă, două feluri de mâncare la masă, nu se le mănâncă și pe amândouă, să alegi una din ele. Da. Sigur că da. Mi-ați spus că am scris foarte mult despre comandant. Mi s-a părut comandantul un personaj cheie. Da, Petrescu era un personaj extrem de colorat. Am căutat să-l prezint și în părțile lui bune. Era un excelent marinar. Și am deschis chestia aia cu beția când a ajuns la să vorbească. Nu mai țin minte, de ce? Începeau schimburile radio cu navele cu care ne... Aha. Da. Cu telegrafistul. Cu telegrafistul, care schimburi erau totuși controlate. Exista o monitorizare exterioară. Nu puteai spune orice. Pățeai ca ăla săracul la Basel. Deci... Nu mă refer la cartea noastră. Poate că este un punct de vedere al meu. Da. Pentru că am suferit, sau cum să spun, sufer Da. de chestia asta. Dacă vreți, poate mă atinge mai puțin de subiectul care interesează pe Andrei. Dom'le, orice ai face, se discută, deci, se discută de comandant. Chiar dacă nu vrei să se discute despre tine sau nu vrei Da. să fii implicat. Da. Ei, cam chestia asta se întâmplă și în spital. Dacă ești, de exemplu, șef de clinică. Până la urmă, vrei, nu vrei, ești un personaj. În flota românească, unde palavra Da. într-un echipaj internațional e mai puțin. Deci în flota românească, statul la palavre este o specialitate a Balcanicului. Tocatul mărunt, la fel. Iar în flota românească, specialitatea asta a fost dezvoltată la, Da. cred că la un nivel Da. ultra profesional, pentru că nu se făcea nimic. Da. Până la urmă, asta era
de aici, bă, nu poți să stai la palavre dacă ai treabă. Dacă Da. nu ai treabă, stai. Așa. Radu a văzut, deci Radu când a venit cu mine la bord, la Long Beach, prima săptămână nu prea ne-am întâlnit. I-am zis, băi, nu pot să stau de vorbă cu tine, că am multe, deci să mă familiarizez cu nava, sunt multe de astea să-mi intru în mână, trebuie să iau și provizii, zic, Da. abia după o săptămână, așa, 10 zile, hai să, a ieșit în oraș singur, n-am putut să ies în oraș. De asta zic că, dar bună că asta poate... Navele astea erau în bună parte nereparate. Și geniul românesc s-a văzut în capacitatea de a improviza. În capacitatea de a improviza, cred că nu a existat nici un alt tip de marinar apt să facă ce făcea românul. Și povestea Tibi despre unul Tănase, ofițer mecanic. Monsieur Tanas, care avea părul lung, lăsat cu coadă până la brâu. Și a început, alo? Da. Nu, mulțumim, Micaela. Și a început, au intrat românii în flota franceză. Extrem de protocolare, cu furculițe de 2 feluri, 3 feluri, un fel de Versailles de ăsta la bordul navei, comandantul Monsieur le Marquise și așa mai departe. Exact, eu am fost și eu la... Da. Și inclusiv mecanicii. Monsieur Tanas era un hippie, dar care avea capacitatea, pac, închizi aia, deschizi aia. Și de unde erau aia gomoși, ațoși și nu știu ce, făceam Monsieur Tanas, s'il vous plaît. Și ăsta, țac. Cum să spun eu, un talent nativ care depășea pe indivizii ăștia care gâfâiau într-o schemă rigidă, neînțelegând spiritul mecanicii. Ori românul înțelegea marea, înțelegea o chestie cu care am început, am murit pe mare, care am aflat-o de la șeful de echipaj de pe Neptun, mort la o lansare de barcă, în barcă era și nevastă mea. Flutur. Da. Vultur. Și a zis, doctore, marea e rea, marea te fute. Românul trăia real această mare rea, care o înțelegea și știa să o fenteze. Mult mai mult decât alte nații. Era un fel de... Românul, de fapt, a fost Charlot îmbarcat pe valuri. Cu tot umanismul tragic și încercarea disperată și eficientă de supraviețuire a lui Charlot, care, cum să spun eu, în ciuda aspectului pitoresc, avea un coeficient de supraviețuire apropiat de a șobolanului și de adaptare. Pentru că șobolanul este, cum să spun eu, îmbarcat cel puțin pe navele vechi, nu exista navă fără șobolani. Și cu șobolanii, la un moment dat, ajungeai să tratezi. Devenea un partener cu care trebuia să coexiști. Și care chiar coexista. Da, știa? domnul doctor, eu știu, discutăm limbă comună pentru că am trăit chestia asta, domnule, cu șobolani. Deci ne obișnuisem cu Deci, ei. domnule, ne păzeam de ei. ce am scris eu este o lume dispărută. O lume importantă pentru economia română, o lume având parfumul, consistența sa, legile sale nescrise, având un limbaj, un element esențial a fost limbajul. Și cel care mi-a făcut prezentarea primei cărți în cadrul Ligii Navale Române, care i-am cerut egida, care era președintele Ligii Navale, a fost scandalizat de limbaj. Ori eu am considerat, care i s-a părut
vulgar și violent. Dar a rupe limbajul de acest mediu de viață pe care îl descriu însemna să emasculez realitatea. Limbajul este forma de trăire și de simțire a unei ființe, nu? Heidegger spunea că limbajul este casa ființei. Ori eu nu puteam să distrug în ce scriam casa ființei. Pe de altă parte, la marinari a fost un fenomen extraordinar de interesant din punct de vedere lingvistic, considerându-se în bună parte victima sorții și victima societății, în același timp având conștiința unei superiorități de o natură sau alta în raport cu ceilalți. A apărut nu numai un slang marinăresc, ci a apărut miștocărirea limbii oficiale prin diminutivul miștocar și prin schimonosirea cuvântului. Era exact cum făceau unii, de tăiau celor care vroiau să ajungă domni nasul, deci nu se tăia nasul, se tăia septul. Această răzbunare pe limbajul oficial. Și am capitolaj privind chestia asta în prima carte, despre relația marinarului cu limba. Deci nu era vorba de un slang, ci era vorba de răfuiala cu limbă ca formă de răfuială cu oficialul. Foarte interesant. Da. Andrei? Era un fel de cur de miraclă pe valuri marinarul. Pentru că marinarul era bețiv, avea deseori o nevastă care, cum să spun, nu aprecia efortul lui. El era un tip care căra ca măgarul. Da, asta am discutat cu Andrei, vezi? Da. Sunt care se repetă. Și erau bancurile cu cel care ține locul acasă. Extrem de consistente, extrem de... Și asta am reușit să prind această angoasă convertită în miștocărie. Și permanenta angoasă, că asta îmi spunea Vultur, care a murit. Și care Vultur? În dimineața zilei, cum a fost moartea lui Vultur? A fost o navă românească, un târg, cu un comandant care s-a apucat să bea. Și a băut o săptămână fără să mănânce nimic. Și a făcut probabil o pancreatită, că n-a apucat. A cerut asistență medicală. Nevastă mea era, i-am aranjat eu un voiaj cu Neptunul, plin de studenți. Full Neptunul. Dom'le, asistență medicală, trimiteți barcă. Dom'le, nu putem lansa. Pe Neptun, scripeții erau vopsiți, înțepeniți de vopsea. N-avă școală, fii atent. N-avea școală. Eu de asta Cel care răspundea de această lansare era Vultur, care avea 3 degete lipsă la o mână sau 2, de la strivite de o lansare de barcă la Alexandria, de Mediterana. Și care Vultur? Deci au lansat nava înaltă, 20 de metri. Normal se lansează barca, care are o tonă jumate. După aia se coboară pe scară în barcă care e lipită de navă. Nava, evident, se oprește.
au fost o mulțime de nereguli. Între altele, s-a lansat cu 13 oameni la bord. Nava era în mișcare. Foarte Chestia. grea barcă, foarte mulți. Sigur. Pentru că șeful mecanic în timpul ăsta își făcea nu știu ce, că nu-i se scula. Și își făcea nu știu ce injecții. Până aici, greșel dacă nu era. Unul din cele două cârlige nu s-a desfăcut. Ăsta a fost ghinion. Și a început să târască barca, nava în mișcare și să bage apă. Și Vultur a căzut în apă. Numai că Vultur, fiind secretar de partid și fost fotbalist la Faru, ținea pe deget vesta. Că dacă, probabil că a murit, apa avea 4 grade de hidrocuție. Da. Probabil. Dar l-ar fi găsit imediat dacă avea vestă. Dar așa a dispărut. Că l-a găsit până la urmă aviația de coastă engleză, care a lăsat-o cu migenă. Au mai căzut 2 în apă, ăștia tine, Vultur mâncase, dar Vultur, cu o zi înainte sau în dimineața zilei ăleia, fuseseră la Anver și băieții luaseră Biblii de la Siemens Club. Și Vultur, care și cu mine, cât era el de securist și de tot, mai înjura așa ușor comunism până mă știa mai bine. Așa, arunca demonstrativ Bibliile în mare. De asta mi-a spus, neamitic, nu faci bine ce faci. Toți avem și copii, și familie, și tot. Nu e bine. Eu te înțeleg că ți-e frică. Dar nu e bine ce faci. Vultur s-a făcut palid, dar a continuat să arunce Bibliile confiscate. Pentru că știa că sunt unii care vor consemna că Flutur le-a confiscat și le-a aruncat. Că toți erau prizonierii fricii și a incertitudinii. Începea să se ia de telegrafiști și de mine. Tu ce dracu cauți pe mare, tu ești sigur turnător. Că de ce nu vezi tot de medicina ta la spital? De telegrafiști la fel. După care era băiatul cel mai drăguț când se trezea. Deci toți își trăiau, da, toți își trăiau nevrozele. Ăsta care l-am dus eu, cea mai mare greșeală medicală a vieții mele, a fost fără victime. Unul care a făcut hemoragie digestivă la traversada Atlantic Sud și așa s-a rugat la mine că deși aveam aprobare să-l las în Capul Verde, Din cartea asta, care Da. a treia carte. Da. Ce ați relevat, a scos foarte bine în carte, nu știu dacă intenționat sau efectiv scrisul dumneavoastră, că bănuiesc că a scris pe măsură, fiecare zi notați câte ceva, scriați. da, am reluat. Dar Bineînțeles între că- altele scriam ca să supraviețuiesc, pentru că psihologic era foarte greu pe Am vrut să navă. vă întreb. Deci nu era o chestie de plăcere. Era Da. un voiaj dificil, cu conflicte cu oamenii. Cu... Da, tâmpenii, niște chestii de astea am remarcat, s-au luat de dumneavoastră, zic, lumea, dacă și un medic cu atâta cultură, pe lângă atâția proști, pentru că m-am săturat de nu, poate că nici eu nu vorbesc prea... Deci nu gramatic, e vorba. adică- Nu, acolo nu era vorba de cultură. Există la Discovery un dresor de câini care prezintă problemele insolubile ale proprietarilor de câini, pe care îl rezolvă aproape instantaneu, înțelegând psihologia câinilor. Și unul din principiile de bază ale terapiei lui este simțul ierarhiei. Pe o navă nu există o ierarhie oficială. Acum există pentru că omul se duce pentru bani, e bine plătit, poate fi sau nu reangajat că el e la bucată, deci el nu mai este confruntat cu o microsocietate în care el vrea să se impună, el e confruntat cu banul pe care îl ia. Are o cu tot o altă perspectivă. Pe nava românească era de fapt ca o haită de câini
unde comandantul, la modul ideal, era și lider informal, dar unde în realitate exista un lider informal, exista comandantul. Sau existau mai mulți lideri, pentru că exista puntea și mașina. Două triburi care, în general, țineau aproape și care se confruntau pe diverse interese. Și era foarte important ca fondul de angoasă care era în fiecare, era o constantă angoasă, să o convertească în agresiune. Am să vă dau, acum am scris o antropologie, medicină și cultură, de fapt este o antropologie, am tipărit-o în sfârșit, și unde destul de mult este despre agresivitate și violență, care e o componentă fundamentală. Deci există o mare asemănare, exista între lumea penitenciară și echipajul unei nave, cel puțin înainte, unde rămâneau pe termen lung oamenii împreună. Acum, la jocul de Lego, e altă lume. Și acolo era, de fapt, o încercare de supremație, unde cultura, cum zice marinarul român, conta cât sânge ai în... Ce înseamnă sânge pe mare? Aici discuția este foarte, foarte largă. De la autocontrol, la diplomație, la acel câmp energetic pe care îl emani spontan. Le ai sau nu le ai? Și, într-un fel, este existența de la zero, care se reia. Orice echipaj are o tradiție, unul care vine nou trebuie să înțeleagă că e ca la țară. Ești privit mereu prin perdea, ești studiat. Contează foarte mult cu cine ești prieten, cu cine ai relații, cu cine n-ai relații. Și sigur că eu eram acolo privit ca unul futul. Ăsta și-a luat ciubucul la spital și acum se plimbă. Pe urmă, sudoarea de doctor pe vapor era la fel de rară și prețioasă ca sudoarea de telegrafist. Chestia asta, sigur, lucru pe la bord, da, sigur că unul care dă toată ziua cu ciocanul în rugină, îl bag închis de-amăsii pe doctor, deși dacă face ceva supraacut, doctorul ăsta e ca bunul Dumnezeu. Iar unul din cei cu care eram bun prieten și cu care beam în draci, se îmbăta, începea băcatea și îmi pizda, mă, doctore. Știi cât am dat eu când m-am operat de hernie de disc? La care eu începeam să cânt: opriți dricu, mortul ăsta n-a dat plicul. Și uite așa. Dar, în general, era o lume de interesantă, fiecare cu povestea lui, pasionantă, prin agregare de sorți și care esențializa pe fiecare prin supunere la tensiune. Există un cuvânt românesc uitat, care supraviețuiește numai în derivativ. Derivativul este a lămuri.
Iar cuvântul este lamură. Ce este lamura? Este tot ce rămâne după ce arzi ceva. Esența. Cenușa, nu? Cenușa. Esența. Mai mult decât cenușa. Deci, teoretic și științific e cenușa. Dar, de fapt, lamura era esența care era dezvăluită. Apocalipsa. Apocalipsa înseamnă dezvăluire. Lamura era produsul Apocalipsei prin condiții extreme. Navigația în condiții dificile, una din cele mai dificile condiții era statul în radă, așteptarea să intri, nemișcarea, pentru că mișcarea îți dădea în mod paradoxal un sens, deși erai un transportator, cel de-al doilea comandant, care părea un idiot, spunea ce te contează. Tu ești plătit să stai pe vapor, indiferent că vaporul se mișcă sau nu. Dar statul în ancoră, la modul existența aparent statică, era un factor care îi nebunea pe oameni. Deși, în mod paradoxal, ei, când erau în radă, în așteptare, aveau mult mai puțin de făcut. Dar era o ieșire din ritm și un element de angoasă care rupea o călcătură a roții dințate a rostului. Și acolo se decompensau. Începusem să vă întreb și totodată să vă felicit. Deci cartea, dacă ai să o citești, pornește în condiții normale. Cum ați plecat? Asta este o narațiune. Ați plecat dumneavoastră de acasă, ați ajuns la vapor. Fiecare, ca asta începusem să spun, asta a scris mult, dar fiecare din poveștile alea, în ordinea plecării, au reflectat starea noastră nervoasă și oboseală. Da. În ultimul capitol, când ați plecat de acasă, ați plecat foarte obosit. Și Da. se reflectă acolo, mi se pare, dacă nu în ultimul capitol este despre cățel, Da. așa, cred că unul anterior, debarcarea noastră de Da. navă. A mea și a celorlalți. Și a celorlalți, Pentru da, că, avea de să- fapt, dacă s-a observat, de exemplu, că la studente, la persoane de sex feminin, care stau într-un dormitor comun, li se sincronizează ciclul menstrual. Deci, interpătrunderea asta, Și la pisici. Am avut două pisici, au futat amândouă în aceeași oră. da, În aceeași oră. da, interpătrunderea asta pe o navă, în condițiile în care era timp liber suficient la navele românești și nu exista bariera lingvistică în care durata voiajului și ruta nu se știau. Deci la ora actuală, de fapt, faci un cerc bine precizat, cu date clare, unde, ce, cum. Voiajul vaporului românesc era, de fapt, un zar aruncat ca timp, care nu se mai oprea, nu știai ce, cum, în condițiile totalei incertitudini când te întorci acasă, ce se întâmplă acasă pentru că nu puteai comunica. Banii, dacă îți dau banii, că a fost și perioada când nu se dau Da. bani. Mi se pare că Deci n-ați luat bani. era. N-ați luat bani, ați luat un Da. cod de hârtie, că așa Sigur că da. munca noastră pe o petre de hârtie. Da, sigur. Și oamenii aceia. Deci eu eram în postura lui Tom Sawyer, că dacă țineți minte Tom Sawyer, la un moment dat s-a pus problema să vopsească un gard. Și el i-a convins că e o aventură și că merită să vopsească gardul de plăcere. Eu eram ăla
convins că vopsesc gardul de plăcere. Ăia vopseau gardul ca să își crească copchii. Era o mare diferență. Eu eram unul care păcălisem securea, păcălisem direcția spitalului, că aveam un șef incompetent care îmi ocupa locul, care îmi revenea și mi-a revenit. Dar era secretar de partid și care făcea tot ce putea, deși erau puțini anesteziști, ca să plec, să fiu cât mai departe, să nu cer scoaterea la concurs a postului de șef de secție. Deci eu eram un tip care eram acolo, pe un loc obținut prin șmechereală și păcăleală. Ei erau unii care erau pe un loc pe care futui, eu dau aici la Marțagon și ăștia mă fură. Aveam o postură total diferită. Dar și așa clacam. Din când în când. Dar toate dispăreau când mă suiam pe cabina de comandă. Deci era o placă metalică pe care, culcându-mă noaptea, nu era nimic deasupra mea, numai cerul înstelat, cu atât de multe stele încât nu ne putem închipui la uscat, și unde știam că sute de mile de kilometri în jur nu e nimic decât apă. Și puteam să stau așa cu brațele cruce, privind în sus, ore întregi. Este ușor angoasant, pentru că chestia asta însemna să rămâi cu tine însuți. Ori în ultima mea carte, tocmai aici vorbesc destul de mult, din ce au scris alții, despre frica de a rămâne cu tine însuți, despre nevoia de distracție, ceea ce etimologic înseamnă ieșirea de pe cale, nevoia de distracție, pentru că fiecare om are permanent frica sfârșitului inexorabil. Chiar de la vârstă tânără. Și atunci toată agitația este de fapt un mijloc de a scăpa de tine însuți. Foarte puțini, numai oamenii profund religioși, care se raportează la o realitate extrapersonală, non-personală, care își neagă eul de cei care au darul credinței, reușesc să scape de această angoasă existențială. Foarte multe din lucrurile care se petreceau pe vapor erau, de fapt, nevoia de agitație pentru a scăpa de propriul eu, care agitație nu se putea desfășura decât într-un spațiu fizic și psihic extrem de limitat. Deci, marinarul era, din punct de vedere psihologic și relațional, un bonsai. Eu am definit altfel. Definiția nebunului, știți cam care ar fi? Cum o vedeți noastră? Eu probabil că sunt mai multe. Și că dacă toți suntem într-o permanentă căutare... Normalitatea, norma, ca termen, este un termen statistic. Da. Norma. Norma și forma, de fapt, erau din construcții termeni. Ori este conformarea, și ajungem iar la o structură bine delimitată, exactă. Eu am găsit definiția pentru nebun general, că toți oamenii, în general, își caută un echilibru. Deci toată viața, ca asta spuneați, frica asta, toată viața ne căutăm un echilibru, nu? Da. Tendința noastră de a face ceva este de a găsi un echilibru, de a ne satisface. Un nebun și-a găsit echilibru deja. El este echilibrat. Că noi nu-l înțelegem, este altceva. Eu am considerat marinarul ca pe un nebun sănătos. De ce a spus dumneavoastră?
liniștea pe puntea etalon, dumneavoastră erați într-un echilibru. Vă găsiți echilibru și liniștea. Și eu pățesc treaba asta, am mers cu Radu la proba și zic, băi, fii atent aici, ce izolat ești. O oră, două, ești într-un... Eu mă simțeam în echilibru acolo. Da. Foarte mulți, echilibru era regăsirea cu propriul eu, acceptarea lui și împăcarea cu el. Foarte mulți se sperie de existența în cadrul propriului eu și fug de ei însuși printr-o activitate frenetică de o natură sau alta, de la a bea până a butona, schimbând în draci posturile la televiziune. Este exact reacția câinelui care îi se leagă o tinichea de coadă și care fuge permanent, speriat de zgomot. Sau calul speriat de propria bășină. Oricum, literatura despre mare în România s-a încheiat. Pentru că nu mai există un fenomen al mării care să aibă caracter național și să aibă o reflectare ca element național în literatură. Ce trăim noi este nu atât sfârșitul flotei ca fenomen național românesc, dar și sfârșitul atât cât era a unei literaturi marinărești românești. Poate menționez chestia asta, ar fi interesantă. Undeva la început, la sfârșit. Asta o văd eu. Da. Juniorul... Cu toate astea mai avem marinari. Da. Nu mai avem flote, avem Da. oamenii mari. Sigur că da. Dar, deci eu vorbesc de literatură. Iar oamenii mării, deci domnul comandant nu mai este un marinar român. El este un marinar internațional, care ajunge să gândească în engleză, la un moment dat, Da. care are o viziune asupra celor cu care lucrează non-umană, strict funcțională, pentru că contactele sunt minime. De-aia, de exemplu, nemții au făcut acolo un dulap cu filme, caută, se producă măcar lunar o întâlnire între filipaci și ofițeri. Pentru că altfel apare o ruptură totală între cele două categorii. Nu știu cum se poate manifesta această ruptură într-o situație de criză, într-un naufragiu, de exemplu. Este de fapt o lume în care relația umană este înlocuită de politețea convențională. Da. Există un termen marinăresc care este afișat sau era afișat pe navele românești, numit rol. Fiecare marinar avea un rol. Rol ar fi fost fișa postului. Ce ar urma să facă? Da, rol de abador, rol de... Așa, Da. cum era master listul la vapor. Deci ești de fapt un automat care întrunește o colecție de roluri și relația ta umană se bazează pe politețe, pe minime contacte, pe o masă la ora actuală bună, pe dormit în rest și te amesteci mult prea puțin.
Era bancul ăla idiot despre avantajele și dezavantajele onaniei. Zice, care este dezavantajul? Că nu trebuie să o conduci până acasă. Dezavantajul că nu ai cu cine sta de vorbă. Ei, pe undeva marinăria modernă este dezavantajul onaniei. Pentru că contactele umane, reale, între oameni, lucru constatat, sunt minime. Este o politețe convențională între oameni care, în general, nu vor mai naviga împreună și sunt folosiți ca piesele de Lego. Ei se conformează nu unui echipaj, se conformează unui rol. Care are tradiții, are... Da. Deci, marinăria a devenit, de fapt, ca și fructul pe care îl mănânci crescut de chimicale. Înainte avea gust, miros, acu, dacă închizi ochii, nu mai știi ce mesteci. Mi-ați dat explicație literară la una din jurăminte, nu știu cum se numesc așa, mi-am făcut un obicei. Poate și pentru faptul că eu muncesc foarte mult, Radu mă cunoaște proveniența, de ce poate eu sunt orca-alcoolic, cum se spune mai? Orcaholic, așa. Când am urcat în Vorcolic taxi, se numește. Vorcolic, când am urcat în taxiu, după ce plec de la vapor, eu nu mă urc la vapor, în spate. Da. Asta este... Credeți pe cuvânt, deci eu spun cu foarte, nu e așa ca, deci efectiv refuz să mă uit în, ca zic, bă, uite vaporul, zic, nu mă interesează. E și chestia asta, Bogdan, juniorul meu mare, care este ofițer 2, a spus la întâlnirea asta trecută. Simți că ești într-o industrie. Da. Prostituata nu are satisfacție. Da. Eu mai marinar mă simțeam pe Nazacea, care era navă de 1900 de tone, care avea, știu eu, 80 de metri. Așa, mult mai marinar și eram ofițer 2-3 acolo. Deci eu aș spune așa. De navă, Da. decât acum Da. navă de 4000 de unități, de Da. 400 de metri. Deci nu mă simt marinar. Deci, ușor, ușor, marinarul s-a transformat din amanta valului în prostituata managementului. Da. Notează asta, sper să mă menționez vreodată. Și am să-i spun superintendentului, zic, de ce vin piese de Lego la bord, defecte. Da. Români, Muntenegru. Deci sunt, acum se termină facultățile, dumneavoastră vedeți la Da. mult mai bine decât mine. Nici nu mai dau pe la cursul lor. Bogdan, băiatul meu mare, când a terminat facultatea după 5 ani, a spus că la examen de stat a fost coleg care l-a văzut, el a crezut că a abandonat școala din anul Da. întâi. Deci el din anul întâi nu l-a văzut niciodată. A venit la examen de stat. Andrei la fel, spune jumătate. Deci din anul întâi, Andrei fiind juniorul mic, care și el la UMC tot Da. acum e cadet pe Era un banc, apropo de modul cum evreii își cresc copiii și îi motivează pozitiv, spunându că e cel mai deștept și nu știu ce, că apare unul ăsta handicapat și cum te cheamă pe tine? Monica. Câți ani ai tu? Monica. Oh, zice, așa un copil deștept, zice, ăsta o să termine acum școala și cu $10.000 termină și liceul. Asta e. Și vin de ăștia, Numai că ăștia reușesc să păcălească sistemul Lego. Sistemul Lego ar trebui să fie, de fapt, o verificare extrem de exactă și aici fac agențiile de crewing. domnul doctor, Agențiile de crewing ce au reușit să facă? Să depisteze bețivii. nu au reușit nici asta, nu interesează. Este afacere, ei trimit omul și banul. Pe banul ei fac o Ei, afacere. deocamdată, Pentru la că un ei moment sunt dat, plătiți în funcție de cap de vită da, furajat. la un moment dat, o agenție de crewing care trimite oameni slabi își pierde credibilitatea. Își pierde credibilitatea. Eventual. Deci asta este o afacere pe termen scurt.
pe termen lung. Știți ce mi s-a spus? Deci asta e de la management. A venit un rus, 58 de ani, 59 de ani, ofițer 2 mecanic, slab pregătit profesional, deci asta mi-a spus șeful, băi, venea, în primul rând că venea de la bulk carrier, altă navă decât containere, hârburi de astea de 40 de ani, 30 de ani, și ați văzut cum sunt pe astea. Așa, totul e computerizat, e altă tehnică, tehnică mai de vârf, nu e de top, așa, dar e mai de vârf. Așa. 58 de ani, prima dată în companie, prima dată pe containere, rus care vorbea foarte prost engleză. Nava a trebuit să intre la rece pentru 9-3 săptămâni, pentru economie trimiteau oameni acasă. Și a zis să trimite asta inclusiv șeful mecanic. Și a spus, vă rog să țineți cont că în condițiile de față, 2 mecanic va prelua responsabilitățile șefului mecanic. Deci a fost un mesaj scurt de 6 rânduri maxim. Preia responsabilitățile șefului mecanic în condițiile în care professionally dubbed, e prima dată în companie, nu cunoaște politica companiei, English very poor. Deci o propoziție cu descrierea lui scurtă. Știți ce mi-a răspuns? Nu înțelegem la ce vă referiți, vă rugăm să ne precizați care sunt problemele cu echipajul. Ați înțeles ceva de mesajul ăsta? Deci pe noi ne interesează chestia asta, are certificate, rămâne la bord. Deci asta înseamnă că de fapt Bodo a plecat. Care Bodo era extrem de sensibil la nuanța nuanței. Deci n-a făcut o filozofie, a spus, dom'le, prima dată noi aveam un sistem de stat de administrare a navei, AVEX, oratorii computerizat, deci bași tot acolo, este gestionat, care pleacă. Așa se face gestiunea reparațiilor. Asta pleacă la companie. Eu nu cunoșteam chestia asta. Cine updata baza aia de date acolo? Deci se punea problema pe cine reprezenta individul ăsta. Și eu dacă am văzut primesc asemenea mesaje, deci am găsit om dormind în comandă, ofițer 2 dormea în comandă, ofițer 1 dormea în comandă. Deci eu, pe ce am fost pe nava lui Tibi, n-am văzut așa ceva. Nici eu n-am văzut așa ceva până acum vreo 3 ani. Dar în ultimii 2 ani, de când cu criza asta de personal, explozia asta, ca și spus, a creat un haos în shipping business, a adus orice fel de om. Deci oameni care n-au făcut niciodată pe vapor, l-a adus ofițer 3. Sau ofițer 2. Pe mine asta mă doare, de-aia am spus, zic, pentru ce să mă uit normal la vapor? Dom'le, aici este de fapt o chestie foarte gravă. Că ofițer de punte este exact ce se întâmplă cu șoferul sau cu anestezistul. În care, într-o aparentă plictiseală, ai, la un moment dat, câteva secunde care decid totul. Și marele challenge, și obțin la profesia asta care o fac eu, este faptul că aparenta monotonie poate să îți roadă viteza de reacție necesară în acele secunde când îți iese unul cu viteză din stânga, pe șosea. Old dog syndrome. Mie nu se poate întâmpla nimic. Atunci se întâmplă. Old dog syndrome. Da, asta este. Ne-ai și povestit despre asta. Da. Pe când ceea ce trebuie, eu, meseria mea, sunt unul din cei mai fricoși anesteziști. Și deși am avut mulți indivizi care m-au antipatizat, că eram destul de chizdos așa, și încă sunt, n-am avut niciodată necazuri. Pentru că am mers pe principiu franțuzesc. L'aventure, c'est au coin de la rue. Aventura e la colțul străzii. Mereu. Și ce ați vrea să mai acoperim? Noi am discutat împreună dacă există vreo percepție a pământenilor, a noastră, despre oamenii mărilor. Oamenii care la un moment dat se întorc să trăiască tot pe pământ, tot pe uscat. Percepția pământenilor
este foarte simplu. Futul. Nu există o solidaritate umană reală. Nu există un interes pentru semen. De fapt, fiecare trăiește în coconul său de egoism. De-aia eu am fost ușor impresionat de modul în care este privit handicapatul în Occident. Deci la noi, handicapatul în România trezește scârbă și iritare. Occidentalul are înțelegerea pentru handicapat. Ori navigatorul este, de fapt, un amputat emoțional. O persoană care este supusă, ca și minerul. Există o mare asemănare între navigator și miner. Este cel puțin pe vechea navigație, pentru că navigația actuală e mai puțin legată de pericole. În mină, oricând îți poate cădea o piatră în cap, nu e neapărat explozia. Se desprind de sus bucăți de rocă. Deci, de la bun început, erai un tip care intrai zi de zi, în noapte, umblai cu lămpașul, puteai oricând să crăpi și erai privit cu antipatie ca fiind unul fără cultură, dintr-o pătură inferioară socială, un tip care sigur că îți oferea căldura, lumina, comoditățile, dar era privit ușor ca un rău necesar al acestor beneficii. Marinarul era pe de o parte privit ca un element de exotism și erau uniformele cu... Dar marinarul real, deci erau șmecherii mării. Dar truditorul mării, iar marea este un lucru extrem de periculos. Numai cine a văzut o mare dezlănțuită care îndoaie metalul, apa care lovește prova, se numește ciocan. Nu este o metaforă. Este, de fapt, o realitate fizică, pentru că consistența apei în efortul ei cinetic este aproape metalică. Sunt plăci groase de oțel îndoite de apa dezlănțuită. Le face ca un șervețel așa. Pe undeva navigația este nebunia solitară. Cu toate traumele psihice, dacă ești un tip făcut pentru singurătate, e perfect. Nu toți sunt făcuți... Schizoid, sigur că da. Schizoid înseamnă etimologic rupt în bucăți, eclatată. Un termen înrudit, schije, apropo. Da. Asta mi-a spus în mașină că am avut, două probleme tipice și am vorbit cu un profesor Sânchion de psihologie de la Institutul, dar parcă v-am spus ceva. Și zic, măi, nu pot să spun, cum a spus dumneavoastră, au încercat ăștia în facultățile muncitorii să compreseze medicina, dar n-a mers. Și nu pot să-ți povestesc acum. Ia cartea asta, cum să procedăm cu personalitățile dificile. Și într-o cărțulie mică
pe înțelesul tuturor. Da. Și am avut oameni cu probleme psihice. Deci Luat în omul... cartea, exact te uitai la el, câteva Da. pagini de carte le erau deschise acolo. lucrurile, înnebunirea pe navă și am și descris câțiva nebuni pe navă. Din ce mi s-a povestit? Este de fapt o esențializare, o lămurire. Aia era lamura. Lamura era ce rămânea după ardere. Acolo ești supus unor solicitări majore care lămuresc ce cu tine, în bine și în rău. Foarte bine spus, da. Am făcut armata la pompieri și erau cazuri extreme. Acolo vedeai cine are Da, în pantalon sau cine Da. n-are. Pentru că nu era timp de... da. Acum stai să desenăm, să vedem cine cum. Ori intrai, ori nu intrai. Da. Și trebuiai să ai capacitatea de a discrimina dacă da Sau nu. sau nu. Deci și curajul, dar și acea dotare de a înțelege esența situației. Exact. Pe minime semne. Exact, uneori Pe minime un semn, două, semne. maxim. Da. Andrei, scuze. Când clacați, de ce clacați pe mare? Pentru că și pentru mine a fost o experiență neplăcută și umilitoare de a mă regăsi pe mine însumi, fără verbiaj, fără conflicte care te salvează. Conflictele sunt un minunat mecanism de terapie a stresului, cu propriile mele probleme, cu propriile mele incertitudini, cu trăirea timpului ca o realitate fizică, cu acel memento mori care zace și în fiecare din noi și roade precum viermele în măr, cu toate problemele de conștiință, cu toate faptele rele depozitate în noi, pe care le stingem permanent printr-o activitate frenetică, prin ambiții sociale, prin ambiții personale, prin preocupări culturale care, de fapt, pot fi echivalate cu alcoolismul acut. Deci, nu este nicio deosebire între ăla care studiază arta grecească și ăla care bea o căldare de molan. Amândouă blochează creierul de la analiza concretă a problemelor de conștiință, care ies ca demonii lui Macbeth noaptea, când ești singur, ești izolat și îți aduce aminte de fapte pe care credeai bine uitate și bine pitite de tine însuți în trecutul tău. Foarte frumos spus. Și extrem de neliniștitor pentru fiecare din noi. Fiecare este înlănțuit în faptele lui. Uneori reușește să nu o observe. Încă o chestiune. Din moment ce marinarul nu mai e om, se transformă în personal, oameni transformați în personal, mai putem căuta pasiunea aia vreodată în industria asta? Că mai putem căuta un om pasionat, capitan, șef mecanic,
pasiune. Pentru că la personal, despre ce vorbim? Pasiunea Cred este că, în omenească, general, umană. ce se caută în cadrul globalizării este dezumanizarea și instrumentalizarea. Pentru că omul este imprevizibil și greu controlabil, pe când instrumentul este de fapt un input controlat și un output cert. Chestiunea asta pe plan global va duce la o degenerare a speciei umane, numai că se pare că tendința este de a obține niște stăpâni umani și niște executivi și niște executori. Globalizarea e ca sexul oral. La întrebarea dacă e bun sau nu, răspunsul este pe ce parte ești. Depinde. Fără îndoială că ce se întâmplă este o creștere a eficienței. Numai că de-abia îmbătrânind ne-am dat seama cât de genial a fost Chaplin în filmul lui despre banda rulantă de la uzină. Trebuie să trăiești o viață ca să poți aprecia acea secvență unde umorul de formă devine îngrozitoarea filozofie de fond. Da, mi-ați lămurit dilema asta și întrebarea ta, dar cu răspunsul domnul doctor mi-a lămurit dilema asta. Suntem un personal într-o lume globalizată și, cum să spun, trebuie să mă conformez dacă vreau să trăiesc sau voi fi eliminat. Da. Unde eliminarea este prevăzută. Eu am început de la 10 ani, eu am făcut modelism, am fost campion la senior când aveam 17 ani. Eu de la liceul de artă am trecut bine și datorită pasiunii și cu cartea asta Radu Dorat, toate pânzele sus, care am citit-o de 3 ori într-un an. Deci mi-a plăcut marinăria, mi-a intrat, cum spuneți dumneavoastră, că eu de fapt mă simt marinar de când sunt în Constanța, nu? Da. Când ați ajuns medic, asta a fost, cum să spun, alegere că altceva nu putea să face, nu putea să face meseria asta de marinar. Și acum, în ultimii 2-3 ani, mă simt dezamăgit, efectiv dezamăgit. Da? Trebuie să mă gândesc că am și eu o bătrânețe care trebuie să mă satisfac, mai am un băiat, un copil care trebuie să-l întrețin, să termine facultatea. Ce vi se întâmplă a fost prevăzut. Bine, eu n-am știut să citesc. Și a fost prevăzut de Blaga într-o poezie care spunea: eu nu strivesc corola de minuni al lumii. Ori globalizarea, și am să vă dau această carte, unde este o pungă. Era o pungă de plastic acolo, o să vă ofer. Este tocmai strivirea planificată a, să o citiți, a corolei de minuni a lumii. Și i-am pus niște motouri. Cred că motourile ar lămuri o bună parte din discuția noastră. Sunt 4 motouri din Goethe, din Karl Jaspers, care este unul din principalii filozofi existențialiști, din Arnold Toynbee, istoric mare, care a scris o istorie a lumii. Și un poet rus, Andrei Voznesenski, a murit acum recent, ultimul ăsta. Voznesenski a spus așa: mamă, naște-mă înapoi. Ce spune Goethe? Omenirea va deveni mai inteligentă și mai chipzuită, dar nu mai bună, mai fericită,
și mai creativă. Prevăd timpul când omenirea nu-L va mai bucura pe Dumnezeu și acesta va fi din nou constrâns să distrugă totul spre a-și reînnoi creația. Suntem ușor în ajunul acestei situații. Ce spune Karl Jaspers, care poate fi citit, a fost tradus și în românește, e neamț. Devine din ce în ce mai clar că ne situăm în mijlocul unei inconsistențe globale. Nu există nimic care să nu nască îndoială, nimic autentic nu se confirmă. Există numai un vârtej fără de sfârșit de înșelătorie reciprocă și de autopăcălire prin intermediul ideologiilor. Conștiința epocii se rupe de orice existență reală și există numai în sine. Astăzi nu ne mai împărtășim din existența umană ca spirit autopătrunzător, ci comunul nostru este reprezentat de mijloacele de comunicare, distracția, lozincile și ideile triviale. Individul se dezagregă în funcții. Unică devine nu numai moda, ci și gesturile, regulile de comportare, modul de a vorbi, caracterul comunicării. Ne împărtășim în superficialitate, nimicnicie și indiferență. De ce se întâmplă în flota mondială? Este de fapt numai o formă de oglindire a unei realități globale, triste și degradante. Este numai un fenomen unde condițiile extreme de mediu pun mult mai violent în evidență un principiu în esență holografic. Da. Dacă aveți un pix, și asta e carte scrisă cu fiere, care și-a făcut Deci, Marian Popa. da. Domnul, doar aș dori să vă plătesc, pentru că Nu. știu cărțile. De ce? Asta îmi face plăcere să vă ofer. Eu știu că cărțile oferite se plătesc, tocmai pentru că asta este o muncă neapreciată de toată lumea. Eu știu, un Pepsi... De cine data a- asta fac o excepție. Și ăsta e un caricaturist Bour, din- sau cine... da. Da? Extrem. Cum îl cheamă de fapt? îi spune exact, vă zic acum, Octavian Bour. Da, Bour. Da. Mulțumesc mult și rămân dator. Despre marinărie n-a scris nimeni ca așa. Nu vă fac lucrul ăsta. un Eu știu foarte compliment bine, gratuit. nu mi-am plasat cărțile și nu i-am făcut reclamă, pentru că eu, de fapt, sunt un doc. Deci eu am mai multe meserii. Eu sunt doctor, sunt profesor, scriu. Toate astea sunt cronofage. Realmente am suficient de multe conflicte ca să nu mă gândesc la ce porcărie am făcut în viață, chestie care mă face fericit, dar care probabil le voi trăi tot holografic în momentul în care mă duc. Că se pare că aceste fantome revin și ne spun la revedere în momentul ăla. Așa încât practic sunt ca ăla care stă în pustie și vin la el. Cărțile, de fapt e o trilogie. Da, da. Această trilogie a reușit ceea ce nu s-a propus. Să surprindă o lume care a dispărut. Da. În cadrul
exploziei lumii moderne, dinamica a fost foarte rapidă. Nimeni nu bănuia, acum 40 de ani, că această lume va dispărea precum dinozaurii. Cine se uita la dinozaurii ăia făloși, nu-și putea închipui că brusc nu ei vor moșteni pământul, ci vor rămâne numai niște schelete. Și sub aspectul ăsta, ea a reușit să facă ceea ce nu s-a propus. Da. Cumva mi-e dor de tipul ăla de... Și eu. de Deci oameni, eu de- pe Discoverer, dom'le, parcă făceam dragoste cu femeia de cauciuc în materie de navigație Da. pe mare. Era comod, era elegant, era rapid, dar nu mai era marinăria. Era, deci din marinar am întâlnit niște tehnologi de exploatare a unor utilaje marine. Pe un timp Marinarii pe dispăruseră. un timp determinat. Da. Eu am fost cu un băiat la agenția de crewing aici, ăsta care e la Stargate, eu îi spun poarta stelară, Bogdan Da. îmi spune, băi tată, dar totuși e firma lui. Zic, băi, ăsta e ofițer 2, n-are cu ce să mă impresioneze. Și el știe când face altceva decât îmi manevrează niște hârtii. Da. El trăiește după urma mea, nu eu după urma lui. Da. Adică el îmi spune domnul Coman, nu știu ce, eu îi spun domnul Rusu, nu Da. pentru că este într-adevăr un domn, ci pentru că respectul impune respect. Da. Și îi spuneam, domnul Coman, cum a fost, era o secretară acolo care lua, m-a dus cu un băiat să-l prezint. Dom'le, băiatul ăsta e lipovean, e născut în barcă, crescut în barcă. Dacă copiii Da. mei și alții au plecat pe vapor cu telefoane, ăsta merită să plece. Da. Da, așa, bun. Și cum a fost domnul Coman, cum nu știu ce, zic, domnișoară, industrie, cum poate fi? Fetele după centură, dacă le întrebați cum a fost, ce Da. răspuns o să vă dea? La buvnitorul rusul. Păi asta e realitate, Da. ce să spun altceva? Nu mai, deci stai acolo cu niște oameni 4 luni, poate mai spui una, mai spui alta, cu toate că de mult m-am vindecat de a mai spune câte ceva. De mult m-am vindecat de a mai spune câte ceva, pentru că Tot ce spui, ca, cum zice polițistul american, tot ce spui poate fi folosit împotriva. așa, una că poate fi folosit împotriva mea, dar efectiv nu interesează. Da. Pentru ce să îmi pierd timpul și pentru ce să... Adică discuții convenționale, ordine, hard to starboard, midship și cu asta am stop engine și cu asta am rezolvat problema de manevră. Și restul, deci stai 4 luni cu niște oameni care mai vorbește ceva, niciun telefon, o chestie așa de umană. Galiațatos băiatul ăsta după ce a citit cartea, eu i-am explicat niște chestii așa, zic, băi, nu prea să putea naviga cu marinari români, dar de multe ori mi-i doresc. Da. Și că da, într-adevăr era altă lume. Și da, se forma un echipaj acolo, era un echipaj. Da. Eu nu știu dacă tu înțelegi termenul ăsta de echipaj. Acum nu mai este echipaj. Tu ai venit, ți-ai făcut treaba, băgat barul în buzunar, bă, n-am pizda, mă, și pe asta. Cum am tu este un bou, șeful mecanic un tâmpit, tu trei de la punte este un dobitoc, nu știe nimic. Așa ne vedem toți, asta este partea cea mai proastă. Înainte, băi, totuși, Vasilic stă cu mine pe stradă. I-am spus unui șef mecanic o dată, că l-ai dobitoc, zic, băi, dar tu mi se pare că ai terminat institutul de mare, nu? Da. Parcă în 80, când a intrat la institut și în 81 când a intrat în institutul, nu era undeva în top. Era undeva înainte de petrol și gaze, mine, agricultură, ce mai era? Medicina parcă era în top și ce mai era? Navele, facultate de nave. Și de ce nu te-ai dus la medicină sau la nave? Că acolo sunt băieți deștepți, vorbești tu. Băi, dar mie îmi place marinăria. Nu de asta vorbesc. Vorbesc de toți stâmpiți aici. Înțelegeți? Dezumanizare, că nu mai este rușinea aia. Bă, chiar toți stâmpiți. De la de sus până la de jos. Nu dacă e rușine. De fapt, nu mai este interesul pentru om. Mai este, da. Da, interesul pentru om care... Da. Da? Da, e trist. Nu mai e nevoie să o conduci acasă. Nu mai nevoie să conduci acasă. Asta e.
Eu am rămas prieten cu ofițeri din perioada respectivă, când eram la Navron, colegi de-ai Da. mei, comandantul, când am fost la ultimul vapor pe Zimnicea, eu eram ofițerul 1, comandantul cu 2 ani mai mare ca mine. Am rămas prieten cu el. Suntem prieteni din 96, ne sunăm, ne vizităm. Nu mai există așa ceva. De când am intrat în industria asta din 99, nu mai am făcut niciun prieten. Da. Din nefericire. Și am stat 9 luni, 11 luni pe vapor. Că atunci, în 2019, așa se făceau contracte, 9 luni, nu era ca acum 4 luni. 6 luni. Nu mai ești vaporean. Nu mai ești vaporean. Asta e, Da. de fapt. Poate mi-e dor de lumea, poate nu mi-e dor, dar eu v-am zis, marinăria pentru mine s-a încheiat de când mă prostituiesc. Băi, nu registra asta. Pasibil că Scris la Lumache Prag, nu mă mai trimis. Nu. De ce? Putem să o spunem la un mod tot postmodern. Deci ce trăim noi în flotă acum este postmodernism. Că l-am întrebat pe răposatul Laurențiu Ulici, care venea la Brăila și care era critic, ce este postmodernism. Ce, dom'le, poți să furi de la oricine și să zici că de fapt e un amestec original. Practic, noi acum... Poți să spui niște adevăruri deranjante Da. într-o manieră artistică, Da. nu? Ca să spui. Deci, de fapt, devii un lucrător pe centura globalizării în domeniul naval. Da. Da. Este, de fapt, ruperea simțului unei comunități care se numea echipaj într-un ansamblu de funcții remunerate, temporare, în condițiile unei tehnologii care reușește să coaguleze acte solitare într-un ansamblu funcțional în care omul contează din ce în ce mai puțin. Eu nu le-am spus superintendentului. Dacă ar fi să definim situația, ăsta este echipajul a murit. Da, așa am uit. Da. Pentru că echipaj vine de la echi, egalitate. Egalitate, da. Nu mai există egalitate. Există o realitate dispersă, coordonată de un birou de crewing și un sistem de roluri. Da. Eu le-am explicat la toți, deci ce fel era la bord odinioară. Deci eu am apucat așa ceva, Da. iar de la marinarii bătrâni, era și mai... Da. Știți cine a mai scris totuși cu căldură? Vasile Neagu. Ați citit cartea lui Vasile? Drum spre puntea de comandă? Nu. Am-o Da. acasă și am să vă împrumut. Eu nu împrumut cărți din principiu, că de obicei nu le-am văzut Da. înapoi, dar de asta vă dau. Așa. Era o căldură umană, pentru că le-am spus așa, băi, exercițiile astea la bord, ați văzut cum se fac, toate sunt mecanice, sunt băieții, știu să-și facă treaba și atmosfera la bord și are și ea rostul ei. De ce? Pentru că dacă te ceri cu unul și mâine se scufundă nava, cel cu care te-ai certat și n-ar trebui să te cerți, poate fi cel care ți întinde o mână să te scoată din apă. Eu așa le-am spus la toți. Asta e echipajul. Eu așa am găsit la bord când m-am îmbarcat. Ușile stătea că românii sunt hoți. Nu e adevărat. Eu navig de 26 de ani, nu mi-a furat nimeni nimic din cabină. Pe cuvântul meu de onoare. Și am plecat în oraș la Latakia, nu la Latakia, la Limassol. Am uitat cabina deschisă. Nu descuiată, deschisă, pentru că regula era așa. Când ușa este deschisă, deci când nu dormi, stai cu cabina deschisă. Când dormi, închizi cabina, închizi ușa. Numai când pleci de la vapor, la uscat, se încuie cabina. Se punea problema Adică în caz de ceva,
trebuie să știe să te scoată Da. la o coliziune sau... La o coliziune, scufundare, corpul navei este un element flexibil și atunci totul se modifică. Și se blochează. Se blochează ușa. De-aia ușa nu se închide. Dacă ea e închisă. Da. Se blochează. Nu mai poți deschide. Și Și există la uși televizorul. televizorul. Televizorul este dovada fragilității vitale a celui care navigă. Televizorul este partea de jos a ușii care poate fi demontată. Deci ușa Ca să iasă o gaură până care ieși. ușile sunt navalizate, nu există nicăieri la uscat așa ceva. Ușa jos are o gaură foarte mică, așa de 40 pe 50, care se deschide numai din interior cu un zăvoraj micuț. De ce? Când toată ușa s-a blocat, aia este făcută lejer, are toleranță. O deschizi și ai și pe acolo. Deci acum se păstrează ușile. Acum au și rol de... Deci televizorul poți să o definiți ca gaura vieții. Gaura vieții, da. Noi așa îi spunea televizorul. Da. Deci însăși denumirile astea arată un umor. Umorul de la bun început este, apropo, se tratează pe larg umorul în această dată. Este supraviețuirea prin minimalizare și ironizare a pericolului. Ori, însăși, denumirea asta de televizor, la o chestie atât de gravă, care e un memento mori pentru fiecare din cei de pe navă, e superbă. Oricum, marinăria mea a fost o experiență frumoasă, care mi-a oferit foarte mult. Și este ca o Atlantidă. S-a scufundat definitiv. Generația actuală încă mai ține minte, după care va fi o chestie care n-a existat niciodată. Aș vrea să vă întreb dacă regulile ar fi diferite. Deci n-ar fi acea barieră cu apartenența socială și ar trebui să vă hotărâți ce să urmați, ca și... Acum, Da. cred că făcea marinărie.